spus vreodată legenda magului din pădure? Nu, pe asta nu mi-ai spus-o încă. Ok, deci se spune că în inima pădurii locuiește un mag tot știutor care îți poate răspunde la orice întrebare, însă numai cei speciali îi pot găsi casa. Asta e! Trebuie să-l găsesc pe magul din pădure. De obicei nu vânez cai, dar războiul ăsta mi-a transformat terenul de vânătoare în câmp de luptă. Așa că te rog, nu o lua personal și spune-ți rugăciunile. Ce mă fac? Trebuie să ies cumva din situația asta. Stai! Ai spus că terenul pe care vânezi a fost distrus? Da, dar nu încerca să schimbi subiectul. Ei bine, ai putea să mă mănânci. Asta dacă nu vrei să-ți recuperezi vechea viață niciodată. Poftim? Am de gând să opresc acest război stupid. Dacă mă lași să plec, promit că totul va reveni la normal și te vei putea întoarce în habitatul tău natural. Cum? Ai de gând să ceri ajutorul magului din pădure? Nu am auzit în viața mea de el. Desigur!